Am mai uite, domnul Vladimir, uite întrebare. A doua care cu verdeja este. Cu verdeja este eu văd soluția dacă el o ieși de mă, nu știu, am dacă o ieși la munteană, este un proiect de dispoziție la dânsul, el sau semnează și ți-a document. În datare ține dispoziție pentru eliberarea formului repartiție, ca asta și mai bun soft, decât să duc la zolotare 8 și apoi la inspecție. Dar eu v-am spus, mi-a dați-mi mie pe masă proiectul dispoziție, eu să merg. Eu să rezolv în cine se facă. Eu să merg, eu pot să prăniți, băi, veniți să cu astea la comoșă, ție la cultură, nu ce că mai parte. Acum, eu trebuie să rezolv tot și eu ce mai de atât acolo, e că tu trebuie să iei proiectul de decizie de la tine. Eu ți-am spus, voi ce la mine, să vezi număr cu dispoziție să merg. Dar așa, tu sau să-mi pune, am vrut și ce-mi fac. Eu am, trebuie să vă spun tare, eu am doar mie din casă, că eu sunt neț. Dar tot eu trebuie să tot voi și fără. Nu-ți fac hârtile să tărie și scuză-mă hârtie apă. Nu, gata de nu mai mergi prin proiectul de decizie, dacă nu mai mergi prin... Deci să-și consultați cu Munteanu treaba asta, dacă v-ați animat cu așa o lipsă. Consultați. Păi n-aduci consultăm. La mine se gândesc, doar eu am, între așa că eu pun sănător. Dar așa, eu trebuie să rezolv și eu tot eu sănător și voi faci. Și să eu mă pot găti eu la oră două am ședință cu guvernul și nu mă pot găti. Nu prins muiere și grele, nu prins aici, că nu și nu... Păi doi aici, știi dânsa. Am grei te curatul și vreți să facă mâine. Și vreți ca racheta să mâinești. Mă, și nu trăiesc acolo, e jos. Lăsați liniște pe omul să facă un document, nu? Ce să fac pe omul? Eu m-am închitat în urmă, nu trebuie nică, dar băi, eu i-am dat omului tăi și i-am dat băi, i-atunci i-am dat lui. Dați-i pași. Nu vreau nică de omul. Ca la planiu, că îi vine să-și faci planiu ca la doi. Nu mă nervă, eu dacă mă nervez... Nu te nervezi, eu dacă te nervezi, te trasezi la susări și ștorul ăștia tăi. Nu mă scoate minte să. Și o mânevă să spăi pura mea. Și te schimbi ca pe lemne. Sincer scuze. Eu am numai 2 minute, numai 2 minute. Eu am grăit pișe, eu am grăit curatul. Radu să dă, acolo nu-ți poate da certificat că vă demolare. Omul să dă. Deci am vrut să vă întreb eu. Femeii mea, să ne dăm și... A să dă-i, să dăm ce eu vă dau certificatul ăsta. Poate matale ești ocupat, uiți, mă... Nu trebuie să te duci tu și în genere, nu trebuie să faci și să ocup cu asta. Eu acolo am calificat eu om păcătos, nu știu. Spune la femeie și el spune că eu am să rezolv. Dați femeie. E gata să mă iei. Să-i ce certificatul meu. Am spus să dăm așa, vă dau certificatul și vezi la mine. Nu vreau nici, asta am vrut. Eu și ieri l-am văzut și deci există o situație plăcută. Ieri au chemat, ieri în genere, au chemat capul îmi rezolvă la poliție. Nu ajung în rezolvă. Era un scandal, doamne, de la arhitectura. Nu au cine raportat și s-au oprit. Uite, nu te Оля есть там область, что А распутаны cu viața și asta. Să ne ducem la notariu și acolo la inspecția în construcție. Dacă el s-o astea să cheltuie cu viața, el să facă proiectul și ăla de ce este la semnat dumneavoastră de dispoziție și el să-i elibereze. Vorbim să nu umblăm cu proiectul. Păi ce vreați dați în minte? Eu mai fac un proiect și ne aș putea, dar spun că ești dușeam. Tu dați-mi că ești presăriesc la ei și la eu ați presăriesc pe flore trăiți. Hai, te rog. Nu, vă zic. Ciuzele au depus pentru schimbarea statutului din R4 în R6. Șerda Maregru, da, la Oleg Bounegru sau cum e. Bounegru, da. Bounegru, da. Nu putem să acolo, eu mulțumesc de frumos, aia. Dar unii la ce adrese? La Ciuzea 141. Scriu aici de dimineața îmi sună. 141, și familie. Cornescu, Cornescu Viorel. Din R4 în R6? Din R4, da, în R6. Am depus, am făcut la Chișinău proiect PUD, am făcut vreo 27 de mii de lei. Mâine dimineață îți promit că poate am rup. Am rupt? Poate, cred. Chiar serios? Hai, dar eu deodată... Poate, nu mai trebuie. Hai, te rog frumos, auzi, ascult, eu vreau să ne ajute. Hai să dau la popor.
Și asta avem. Dar m-am vorbit cu Radu, sincer vă spun acum, și am spus cumva să băgăm intrăvizând de aici, certificatul urbanism informativ că nu va fi demolat. Așa trebuie. Dar cum altfel? Că altfel cu local schimb. E fondul țării de arhivieri. Dar de mine nu știu. Dar eu nu știu că trebuie să-i dat eu. Asta e la joc, da? Și amuia, noi să rezolvăm oricum. Și amuia să închipui Isa care îți fac de o pilă și vinde. O râta și pilă. Păi da, mă duc, nu m-aș de coate. Cum mai pot când vă trebuie să vă rezolv întrebările, eu le rezolv și voi și am mai înțeles datoare încă. Îți iau drăceai. Ai înțeles, da? Am și trebuie să fac. Ok,